Și nu e deloc plăcută, pentru că eu fac parte din Comisia Educație, Învățământ și de-abia astăzi am aflat că o instituție locală, o instituție școlară, liceul Dr. Ioan Crăciun, va fi desființat și urmează ca elevii și profesorii să fie împărțiți în două unități școlare. Problema e următoarea, dragi colegi. 1. Trebuia să fim informați, cel puțin Comisia 5, să știm dacă este cazul sau nu, sau cel puțin să cunoaștem problema. Noi astăzi am aflat că această instituție care este atât de veche, pentru că înainte vreau să vă menționez, acest liceu a fost prima școală de arte și meserii din zona Turda. Noi acceptăm acum să fie desfințată. Știu că nu au reușit să-și facă numărul de clase. Știu că era vorba de o clasă diferită între două școli. Dar, oare trebuia să fim de acord cu desfințarea? Noi, cel puțin consilierii, știu, domnul Curcus a luat hotărârea aceasta, probabil că are și aprobarea de la București, dar mă întreb dacă noi, consilierii, puteam cu dezinvoltură să ridicăm acum mâna și să spunem, da, domnilor, suntem de acord ca o școală veche să fie desfințată pur și simplu și n-au decât de elevii să se ducă sus la colegiul Emil Negruțiu sau Turda Nord. Nu pot, ca un consilier care vreau să fiu informată, poate că nu puteam să fac multe lucruri, dar măcar informația trebuia să ajungă la noi. Trebuia să o dezbatem, trebuia să știm detalii. Nu să primim astăzi de la doamna director o conștiințare care ne cere nouă Consiliului Local să îi răspundem la niște întrebări. La ce întrebări, dacă noi, cel puțin, nu am fost consultați. De aceea voi fi împotrivă hotărârea luată de inspectorat și comunicată spre minister. Locația de desfășurare a cursului, clasa, cadrele didactice, toți își vor desfășura activitatea exact în aceeași locație. Singura problemă care ți s-a comunicat că se va întâmpla este faptul că nu va mai fi director de școală și că își vor primi salariile și drepturile de personal de la un alt centru bugetar. Aceasta se întâmplă din anul 2016 spre 2017, dacă nu vor mai veni alte acte normative care să dea posibilitatea de analiză în acest sens. Dar luând în considerare faptul că toate celelalte unități, nu știu cum, dar este foarte bine, au un număr de elevi foarte mare în comparație cu această școală, este și pentru noi o surpriză. Colegiul Negruțiu are 493, Mihai Vitează 572, Colegiul Tehnic Rațiu 428, Colegiul Tehnic Turda 768, Colegiul Tehnic Rațiu 235. Aceasta este situația. Pe de altă parte, sunt membri în Consiliul de Administrație acolo care puteau să discute despre acest lucru, iar informarea putea să o prezinte foarte clar și doamna director, care în repetate rânduri a participat la discuții la inspectoratul cu privire la acest aspect. Singura soluție care ne-au acceptat-o și Ministerul și inspectoratul este să nu desfință nici grădinița Raciu. Știți că a fost o discuție cu privire și a desfințat centrul de grădinițe Raciu și a elipit la alte grădinițe. Deci ei au rămas în continuare. Această școală, dacă își găsea o soluție de afiliere a unui număr mai mare de elevi, era foarte bine. Și acum va prelua partea de gestionare a activității școlare din punct de vedere administrativ și drepturi financiare care le-am explicat. Dacă lucrurile se vor schimba până în toamnă, este posibil să se schimbe și această hotărâre. Dar asta
trebuia să luăm consecință față de informațiile care le-am primit și care le avem la dispoziție de la inspectorat, o anumită hotărâre.